Good morning. Bună We're dimineața! in Jeffersonville, Indiana, Suntem în Jeffersonville, and Indiana we și just doar received ce am this primit morning în early această the dimineață de vreme coronavirus scrisoarea despre letter coronavirus from Brother de la Joseph Fratele Branham Iosif on Branham pe branham.org. branham.org. If you have internet and you Dacă can aveți internet access și o it, puteți accesa, it would este always be întotdeauna good to bine să check it daily. verificați zilnic. A lot of Mulți the din urmăritorii canalului followers on acesta this de YouTube channel YouTube nu au do not acces have la internet internet access, and they și have au WhatsApp and WhatsApp also și astfel sometimes câteodată limited Facebook Facebook. limitat. Deci So cei care those of you that urmăriți are pe watching on WhatsApp, WhatsApp, God bless you, Dumnezeu on să vă Facebook, binecuvânteze, și and Facebook, și vrem să we împărtășim want cu to share voi with you această this letter scrisoare și să te anunțăm că and let you know that God Dumnezeu is still leading încă își His dear conduce children copiii along. Lui dragi And we're înainte not și in nu panic. suntem în panică. The world out here, Lumea as aici, we așa go cum into mergem the la shopping cumpărături, mall-uri malls și and the centre de shopping cumpărături centers and the grocery stores, și la they magazine all de have a alimente, look of toți fear on au their o face. privire de frică But the bride pe of fețele Christ lor, has dar no fear, mireasa lui Hristos and nu we are thank the frică Lord for that. și îi mulțumim You Domnului know, pentru for aceasta. this time, Știți, God pentru has timpul acesta provided Dumnezeu a prevăzut un prophet, profet, a guide un ghid, with thus cu saith the așa Lord. vorbește Domnul. And you know, Și when știți, God, când Dumnezeu, știți, înainte you know, de before the foundation întemeierea of the world, lumii, he El a planificat planned that ca he să-i was going spună to tell his profetului prophet, William Branham, William Branham că o să that he was aibă going to un have a fiu son, și and că that he was o going to call să-l his cheme name Joseph. Iosif. That was Aceasta a fost în 1947. But all the way 1947. back before the Dar foundations tot of the drumul world, înapoi, înainte he de ordained întemeierea this lumii, prophet El a for ordinat this acest time. profet pentru acest And it timp. would be a shame, Și ar fi păcat as the bride of ca Christ, mireasa as lui claiming to Hristos, believe the care message pretinde of the că crede hour, Mesajul Orei, ca noi, that us ca as și individuals individuali and și pastors pastori, ar would refuza să refuse recomande to recommend că that sunt our oameni people aici hear the pure word of cuvântul pur al lui God and to Dumnezeu și hear să audă what pe God ce has to Dumnezeu say are to de spus în our adunările congregations noastre, around the în world. prejurul lumii, și And I encourage the încurajez pastors. I've heard some good păstorii. news about some of the pastors Am auzit niște vești that have bune despre changed niște their ways, păstori care și-au and they are schimbat now căile și encouraging their încurajează adunările congregations să to pornească transmisia. turn on the streaming. The links are right here, Linkurile sunt right here aici, below chiar aici de in desubt în the descriere. description. And streaming and the Și tapes streamingul that și Brother casetele Joseph pe is care fratele Iosif le encouraging us încurajează to să hear le in our home ascultăm în tape serviciile Benzile de services. acasă. And Și yet totuși there's other sunt alți pastors păstori care that vor ca să vorbească want despre to omizi just talk și about fluturi caterpillars and și butterflies, cum doar vom and zbura și how cum we're going vom to just fly away face o and analogie make some din asta, în analogy loc să le spună, of that, instead of telling them, get in intră the în Word. cuvânt. And so I encourage Și everyone, încurajez pe toți, pastors especially, în special your churches are all păstorii, closed bisericile around the voastre world. sunt The închise prophet already said it was în going to happen. prejurul lumii. And Profetul then he deja a sent zis Brother că se va Joseph to întâmpla say și for the apoi a last couple of trimis years pe that fratele we're Iosif. going to be in În ultimii training. câțiva ani vom fi în And antrenament și chiar am and I've auzit even că heard unii some pastors, păstori you know, in this în last ultimii couple of câțiva years ani that au zis că, said that, you know, știți, că Brother Branham said to fratele go to Branham a church, and Brother spus să Joseph mergem la saying not to go biserică to și church. fratele Iosif a zis să nu mergem la And Brother biserică. Joseph never has said Fratele not to go Iosif to nu a church, zis but he niciodată să said to nu mergi la have church biserică, in your dar el a home. zis să aveți biserică în And casele voastre. and Și a he said spus it's că training. e un Well, I antrenament. know that Ei bine, many știu că of multe din congregations have adunări au ignored ignorat antrenamentul lor, that training. dar am fost în But antrenament we've been in training, și and we know what to știm do. ce să facem. And we Și thank the Lord mulțumim that He Domnului has că sent a trimis un ghid a guide to us in this pentru time. noi în timpul And acesta. we're at peace. Și suntem în And pace all the și believers that toți I've met on the credincioșii care i-am street or in the întâlnit pe stores, stradă sau în it's so magazine, remarkable este așa that remarcabil when că we stand and atunci când talk, stăm și we vorbim, stand out ieșim în to evidență în the mulțimea de crowd of oameni. people. There's peace Este on our pace face, pe fețele and noastre și este ceva în there's prejurul something nostru around us that care este diferit is și different, and este it's noticeably observabil different. diferit. So, God bless you. I'm going Deci to read Domnul this să vă letter binecuvânteze. Am on să the citesc coronavirus această letter, scrisoare despre March 19th, coronavirus 2020.
Martie Brother Joseph 19, Branham. 2020. Aici este Dear brothers fratele and Iosif sisters, Branham. in every age, Dragi frați God și always surori, în prepares His fiecare children epocă to escape Dumnezeu the întotdeauna wrath își and judgment pregătește of the copiii world. pentru a In the scăpa de days of mânia și Moses, 10 pecata lumii. plagues struck În all zilele the lui land Moise, of 10 Egypt, plăci au lovit toată but the țara children of Egiptului, Israel were dar safe copiii lui Israel within their erau în homes in siguranță în Goshen. casele lor din Goșen. They never received Nu au one primit plague, niciodată o which plagă, was care era of un a tip type of the de church going biserică just care before the mergea tribulation în period. sus chiar înainte de We are perioada all aware of the necazului. coronavirus spreading around the world. Cu And many have toții asked me, what does this suntem mean, Brother Joseph? conștienți de răspândirea To me, coronavirusului the answer is în clear. întreaga lume și The mulți m-au coming of the întrebat, Lord is soon. ce înseamnă asta, frate Iosif? E bine, pentru mine răspunsul este clar. Venirea Domnului este la I'm îndemână. sorry, I lost my place there. The coming of Isus the a Lord is spus, soon at hand. Jesus said, when these îmi things pare rău, am begin pierdut to come locul to meu. pass, Isus a lift up spus, your când head, aceste your lucruri redemption încep să is se nigh. împlinească, And by His ridicați-vă grace, capul, He has răscumpărarea prepared His voastră este children aproape. once Prin harul again. său, El și-a Our pregătit government copiii has săi essentially încă o shut down dată. our churches Guvernul almost nostru a închis overnight. esențial bisericile aproape But peste that does noapte, not affect us, dar aceasta nu ne His afectează pe noi, bride. mireasa sa. They have quarantined many Ei au to băgat în confinement of their carantină mulți la our casele homes, noastre închise, but that does dar not aceasta affect the nu bride. afectează For mireasa. over the past În few ultimii years, ani, the Domnul Lord ne-a has been învățat, teaching us, ne-a șoptit scrisori de dragoste whispering și ne-a love pregătit letters, pentru and antrenamentul pe preparing care us for trebuie the să-l training avem we have astăzi. need of to have today. Aceste These news reportaje nu ar reports trebui să should ne not facă make să ne us fear, temem, friends, prieteni, ci ar trebui but să it ne should facă să make ne us bucurăm. rejoice in our local În congregation here adunarea in noastră locală de Jeffersonville. aici, din He has showed us Jeffersonville, that some of the most El ne-a arătat spiritually că unele edifying dintre cele mai spirituale church servicii services bisericești, are when we gather not at edificatoare, the sunt tabernacle, atunci când ne adunăm nu la but with our tabernacol, families in our ci home cu tape familia în service on serviciu de Sunday. benzi de How acasă, many times duminică. have we done that over the past De few câte ori am years? făcut asta în ultimii Although ani? Deși we ne love to place assemble să ne ourselves adunăm together, împreună duminica des, often așa on cum ar Sunday, trebui as să we should facem, do, El ne-a He has învățat taught că us that putem fi we ca can Rahab be like Rahab și să facem din and make our propria own noastră casă home o a church. biserică. And he gives us the quotation from Brother Branham. Și acum But there must have been există some niște tape boys citate slipped ale in fratelui Branham. somewhere for the Dar acolo trebuie predestinated că erau seed. unii din They băieții cu slipped over casetele to her strecurați house înăuntru and pe played some undeva tapes. pentru sămânța predestinată. Ei She s-au made strecurat acolo la casa ei și au dat own drumul la ceva house a casete. church Ea a to făcut receive a the ei, message. propria ei casă, o biserică, still ca got să 'em, you primească know. mesajul. The message got to the predestinated Ei seed. încă le-au, știți Anyhow, voi, mesajul a We ajuns la don't sămânța know predestinată how it got oricum. there, Noi nu but știm it cum a got there, ajuns so aceasta that's acolo, just dar aceasta a ajuns will acolo. not, so that the Astfel just că cel will not drept perish nu va with the pieri unjust. cel nedrept. And Brother Joseph goes on and Și he fratele says, Iosif doesn't it merge mai departe give și you a zice, peace nu-ți within dă your o heart pace to în inima know ta să that the știi că very chiar God that Dumnezeu saved care a Rahab from salvat pe judgment Rahab de is judecată the same God este leading același us Dumnezeu care ne in this conduce în hour? această oră. We should truly be the happiest, most Ar trebui să thankful fim cu people in adevărat the cei mai world. fericiți și cei mai In early mulțumitori oameni din February, lume. just days before the La începutul lunii coronavirus februarie, cu doar was a câteva hot topic, zile, înainte ca the coronavirus Lord să led fie un us to subiect fast and fierbinte, pray in our Domnul homes ne-a together condus să for the postim first și să ne time rugăm as a împreună în group. casele noastre pentru prima Friends, dată ca you grup. can see the prophecy Prieteni, being nu vedeți fulfilled împlinirea as 1 month profeției later că o lună that a mai large târziu o part of mare the world parte a would lumii be va fi închisă confined în to their casele homes, noastre, and how în casele there lor are și now cum există shortages acum on lipsuri de food mâncare throughout the în market piețele din around the întreaga world. lume. These uncertainties in the Aceste world incertitudini din lume should nu ar not scare trebui us, să ne but we sperie, should ci walk ar with trebui să umblăm cu assurance asigurare, as pentru God că has prepared Dumnezeu us for ne-a these pregătit things. pentru aceste We must lucruri. not look at the Nu trebuie să ne uităm la coronavirus pandemia pandemic coronavirus carnal, carnally, ci prin but ochii through the spirituali. spiritual eyes. For truly God in Căci His cu mercy adevărat has Dumnezeu în îndurarea provided us sa a message ne-a in oferit this un hour mesaj to în lead us această just oră as He pentru a did ne in the days conduce of la Moses. fel We cum a must făcut always El în keep zilele our lui eyes Moise. on the message. Trebuie să ținem întotdeauna ochii pe Let's not mesaj. govern our lives around Haideți să what the nu media ne trăim says, viața în jurul a ceea ce but spune let's mass find out media, what the dar message haideți să says aflăm ce spune mesajul about despre these aceste things. lucruri. Hear the voice of God Ascultă to this glasul lui Dumnezeu generation, pentru această and I generație promise you, și îți promit will ție not că nu find vei this găsi hour to această be a oră a fi troublesome un time, timp problematic, but you will ci find vei a găsi o promise promisiune that the că bride will be mireasa va saved fi from the salvată de epidemics of the epidemiile world and lumii carried și
safe și va fi in the arms purtată în of God. siguranță în brațele lui We are Dumnezeu. abiding
by the state and federal respectăm cerințele requirements statului of no federal large a gatherings nu and avea so adunări forth, mari și așa mai as we departe, should do. așa cum ar trebui să But facem. this will Dar not acest waver lucru our nu va spiritual afecta growth a creșterea bit. noastră spirituală He nici un hath pic. prepared us El ne-a by His pregătit pe grace, noi prin for harul we Său, know căci now acum știm mai mult more ca than ever niciodată that His că perfect voia will Sa for the perfectă international pentru bride mireasa internațională is to unite este să se by unească hearing the message of ascultând the hour. mesajul orei. He has stored up the food El a and depozitat has given mâncarea us the și ne-a opportunity dat to ocazia să hear auzim the vocea lui voice of Dumnezeu God to this în această generation generație 24/7. 24 din 7. And that is Iar perfecting the această bride for soon, perfecționează for the soon mireasa coming pentru răpirea rapture. ce va veni în curând. Praise His wonderful name. Lăudat fie numele Lui Do minunat. not fear these things Nu that vă temeți de aceste has the lucruri world in care such are panic, lumea friends. într-o astfel de Don't panică, look prieteni. right or Nu vă left, uitați la dreapta sau la but stânga, stay dar with the stați message. cu mesajul. Stay with the message. Stați cu mesajul. Stay with the message. Stați cu This mesajul. is God's provided Aceasta way este for His calea bride prevăzută de today. Dumnezeu pentru God mireasa just sa wants us to astăzi. look up, for Dumnezeu our vrea doar ca redemption noi să is privim drawing sus, nigh. căci răscumpărarea noastră May se God apropie. bless you, Brother Fie ca Joseph Dumnezeu să vă Branham. binecuvânteze, fratele Iosif Hallelujah. Branham. Well, here's what Brother Aleluia. Branham Ei bine, says aici on the este ce tape that fratele we heard Branham in our spune pe tape benzi. homes Și am auzit în church serviciile services benzile de last night acasă, on March aseară 18th. 18 martie. And if you ever want to Dacă vreți know vreodată să știți what God is doing now, ce face please Dumnezeu spread the acum, word that vă rog the răspândiți links are cuvântul. below Linkurile sunt and mai jos copy those și links copiați-le, and linkurile share them acelea on și WhatsApp. distribuțiile pe WhatsApp And we și appreciate apreciem pe all toți those cei that care are sunt unknown necunoscuți out there acolo și that share distribuie these aceste lucruri wonderful minunate pe care things Dumnezeu that the Lord is le doing face to others altora that are not so care nu fortunate. sunt așa de norocoși. And Dumnezeu God să bless vă you. binecuvinteze. And we want to Și say vreau să spun salutări hello and God bless you și from Domnul să vă binecuvinteze Jeffersonville. din And Jeffersonville. we want to Și vrem să vă tell spunem you that să fiți to încurajați, be encouraged and not nu să to vă worry about these îngrijorați de aceste pandemii pandemics and și epidemics and epidemii și așa and mai so forth. departe. So here's Brother Deci Branham on aici the este tape that fratele we heard Branham pe last night. caseta pe care am Just a auzit short seară, few doar minutes câteva on minute, his closing scurte statements. citatele lui de Brother încheiere. Branham, God's Fratele prophet, Branham, profetul lui and Dumnezeu și messenger to this mesagerul age, acestei epoci, the stored up food hrana for this depozitată hour. pentru God bless această you. oră. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Următoarea curte a fost lampa lui Dumnezeu, unde se află justificatul și a fost luminat de mâinile omului. Acolo este unde ne certăm cu denominațiunile noastre, unde ne certăm cu diferențele noastre, împărțim firele de păr și, nu cred în vindecare divină, nu cred că viziunile lor vin de la Dumnezeu, nu cred acest lucru, nu cred asta. Tu te ceri pentru că trăiți, încă mâncați mană, dar trăiți sub lumină artificială. Asta e corect. Uneori luminile se sting, uneori lampa ta fumegă, dar pentru acel care dorește să se ascundă, să meargă în următorul loc, nu este nicio lumină artificială nicăieri. Dar în mijlocul arcului, aripilor acestor heruvimi era o lumină supranaturală care atârna acolo, care era o aură a lui Dumnezeu, care lumina întreaga cameră. Și nu mai intra cândva în acea glorie a șechinei, aleluia, care se mută acolo în prezența Dumnezeului Atotputernic. Lumina acestei lumi, a oricărei organizații artificiale și a tuturor credințelor create de om, au murit și El trăiește în gloria șechina a Dumnezeului Atotputernic. Frații mei, să-i cerem lui Dumnezeu pentru acel loc să trăim. Să stăm așa. O, dragă Iisus Hristoase, Fiul Dumnezeului Celui Viu, dragi frați și surori care stați aici în această după-amiază, în locașul acestei mici biserici, numită Biserica Philadelphia, numită după dragostea frățească. Te rog, dragă Dumnezeu, să fii milostiv de la pastor la fiecare evanghelist și la fiecare pastor sau învățător. Acesta este în prezența divină. Și, o Dumnezeule, poate Duhul Sfânt să ne înfășoare inima atât de strânsă de cruce, până când o vom prinde jertfirea de sine și vom alerga spre slava șechinei chiar repede, unde nu vom alerga pe pământ și vom despica firele de păr cu bărbații și certându-ne dacă acest lucru este corect sau nu, dar trăind și rămânând în prezența Lui și mâncând mana. De aceea a fost depozitat acolo pentru cei care sunt ascunși deoparte cu El.
Acordă-l, Doamne. Fie ca această binecuvântare să cadă asupra acestei convenții. Fiecare bărbat și femeie care pleacă de aici, ascuns sub gloria și china Dumnezeului Atotputernic. Acordă, Tată, cer această binecuvântare pentru slujitorii tăi, pentru frații și surorile mele, în numele lui Isus. Amin. Eu cred. Eu vreau să-L văd pe El, să-i văd fața sa. Acolo să trăiesc pentru totdeauna, prin harul său măreț, care glorie întăresc. Vreau să înălți glasul, tot trecutul mi l-a șters, ca să am sosit, mă pot bucura. Hallelujah. We thank the Lord Lăudat să fie numele for the Lui. stored up food. Aleluia! And as Brother Joseph Mulțumim said in his Domnului letter, pentru hrana stay with depozitată. the message. Fratele Iosif a zis, Stay with the scrisoarea lui, message. stai cu Stay with mesajul, the message. stai cu mesajul, Glory. stai cu mesajul. God bless you. Glorie! Domnul And să we'll vă see you binecuvânteze și ne vom vedea Lord din willing. nou cu voia Domnului.